Pentru părinții mei și pentru cei care înainte de 89 iubeau filmele străine, vocea ei este inconfundabilă. Pentru cei de acum, este unul dintre cei mai cunoscuți critici de film, deși ea preferă sintagma comentator de film, iar pentru mine este un om pe care l-am îndrăgit înainte să-l cunosc, iar după ce l-am cunoscut l-am îndrăgit și mai tare. Doamnelor și domnilor, am bucuria să pot să-i spun bine ai venit la Director's Cut, Irinei Margareta Nistor. Pac, pac, gata? Tizel, bine Tizel, mulțumesc de invitație, că doar ești tiza mea, așa e. Și da. Anul ăsta chiar, să vă spun, e născută pe 16 aprilie, știu odată cu Ceplin, dar mai ales odată și cu mama lui Corneliu Porumboiu, deci în Berbeci și pe 16 aprilie mai o Sfânta Irina, așa că anul ăsta cade și Paștele, toate la un loc, ar trebui să-i meargă senzațional, așa că sper să facă următorul film. Doamne ajută! Așa zice vrăjii și ce zice vrăjii se întâmplă. De obicei ce vorbim aici la masa asta ne punem tot felul de dorințe și actorii care au fost la edițiile trecute, cumva ne-am jucat, am făcut jocul ăsta cu peștișorul de aur, da? Care apărea peștișorul de aur, ce dorință ne-am pune? Ce dorință ți-ai pune? Intrăm așa, abrupt. Da, păi, asta, pentru că mai suntem un pic în zodia peștelui, deși înțeleg că intră pe 25, atunci când m-am vestit de bună vestire. Ce dorință! Una de asta foarte omenească, să ajung la Florența. Wow! N-ai fost? Nu. Incredibil, pentru că ai fost pe tot globul, nu chiar pe tot globul, dar am călătorit destul de mult, slavă Domnului, după 32 de ani. Și chiar m-am amuzat pentru că am fost într-un podcast, da? Și Codin Maticiuc mi-a adus să văd cum arăta pașaportul Neanicu, știi? Ceaușescu. Ce interesant. Și am zis, da, și l-a cumpărat la o licitație și așa. Și am zis, da, eu pentru asta, cum zicea mama mea, l-aș trezi în fiecare seară și l-aș mai împușca odată. Că până la 32 de ani n-am avut pașaport și le păstrez pe toate de-a lungul timpului și dacă mergi până la bulgar, tot cu pașaportul, nu cu buletinul. Așa încât, da, n-am călătorit în atât de multe lucruri cât își imaginează lumea, dar aici am dorit foarte tare pentru că am o admirație nesfârșită pentru regina mama Elena și chiar aș vrea să am așa o călătorie acolo și mă gândeam să merg cu un prieten cu tot o altă generație, cu un prieten foarte tânăr care face niște TEDx-uri și așa, și am zis cât stau acolo să-mi imaginez că e exact legătura asta între Regina Maria și regele Mihai. Știu, pare o nebunie, nu știu dacă o să întâmple, dar uite, ți-am spus-o în avantpremieră. Dragostea asta față de tot ce înseamnă regalitate și de familia regală, care exista și în familia mea și noi am fost regaliști, presupun că vine tot din familie, nu? Pe principiu că mama era născută pe 10 mai, deci 10-11 mai, Sfântul Simion de altfel pe 10 mai. La noi așa să cânta Trăiască regele la pian, așa. Mama și, Simona. Da, Simona. Și aveam grijă să închidem bine geamurile, că totuși... Să nu se audă. Așa, era relativ periculos, dar dintotdeauna am fost extrem de regaliști. Și există niște fotografii din copilărie ale mamei. Mama mea era foarte blondă, cu ochi albaștri și când sunt copii foarte mici, adică până în 3 ani, există câteva fotografii în care sunt niște asemănări clare dintr-o parte între alta și mi-aduc aminte că în inconștiența mea totală, când a venit regele, între primele dăți aici, un coleg din televiziune a zis, uite, vine regele, era o vizită privată, nu aia de Paște, pe care o cunoaștem cu toții și așa, și o să vină la o familie. Și eu am zis, zic, vine la noi, mama gătește extraordinar, nu știu ce, gătea pentru musafiri, că altfel era profesor de franceză, știa lucruri rafinate și de la ea, și bunica mea, și Trăianca, bunica mea și așa. Și m-am dus eu foarte entuziasmată acasă și mama, dar vrei să mor, tu nu-ți dai seama acum, adică nici nu... Și bineînțeles că nu s-a întâmplat asta. În schimb, după aia am fost la un concert unde am cumpărat biletele în ultimul moment, era cu Yehudi Menuhin și la ieșirea de la concert la sala Palatului ne-am nimerit exact pe unde trecea regele și regina Ana și apoi ne-am mai întâlnit odată la o lansare de carte, am tradus eu cartea lui Gabriel Badea-Pom, a scris o carte despre regina Elisabeta, a scris-o în franceză, stă în Franța de mult.
și am lansat-o la Institutul Francez și din nou a venit regele și regina, deci practic a existat întâlnirea asta până la urmă și chiar îmi amintesc că am urcat în lift cu regele și regina la Institutul Francez, mi s-a părut foarte frumoasă chestia asta, la fix jour pour jour, cum ce francezul, exact la aceeași zi, la 10 ani distanță față de când fusesem la Versoa, așa încât, da. Ce frumos și ce șansă. Da, o șansă extraordinară și da. Și, Toată atmosfera asta din copilărie, trebuie să spunem, să arăt și cartea și o să arăt așa, pentru că înțeleg că doar așa. Există această carte, Zâmbet de cinema, scrisă de Ani Muscă, care cumva ne introduce în universul ăsta al tău și mai ales în universul copilăriei și aș vrea să ne ducem un pic la copilărie. Un universul paralel, ca să că tot să plec acum cu universul paralel. Cu universe paralele, da, corect. Dacă ar fi să ne gândim la filmul care a luat toate Oscar, a măturat toate Oscarurile. Da. Nu vrem să ne gândim la el, da. O să discutăm puțin și despre Oscarurile la final, dar acum aș vrea să discutăm despre tine și despre parfumul ăsta al universului copilăriei care reiese din carte și e foarte frumos și e foarte emoționant. Dacă ar fi să fie... Știu că tu ai problema asta cu parfumurile, dar... Totuși, dacă ar fi ceva care să-ți amintească de copilărie, o culoare, ceva senzorial... Dacă vrei un parfum, să știi că pot să am și un parfum. Era parfumul de pen de spani, se făcea o turtă din pen de spani de ziua mea, că toți suntem în ajun așa, se făcea în fiecare an. Nu i-a mai ieșit nimănui pen de spaniul ăla, așa cum îl făcea mama sau bunica mea, care era cam așa de înaltă, în care se puneau lumânările, atâția încât se împlineai, erau lumânările alea acolo, le suflam de fiecare dată și mi se rupea în cap și toată mă umpleam de zahăr pentru că deasupra era zahăr pudră și așa, dar era chestia asta tot timpul. Lumea de obicei face exclusiv când împlinește copilul un an. La noi în casă s-a făcut tot timpul turta și, sau cum se numește. Turta asta am repetat-o când am făcut 60 de ani și am făcut am făcut ziua la Cinema City, la Park Lake, acolo mi-am dus 111 prieteni la cinema. Așa. Frumos. Și, de fapt, a fost ideea Ioanei Ionescu. Și a fost o zi extraordinară și am dus la Frumoasa și Bestia și a fost foarte drăguță. Andreea a fost minunată, pentru că, îți dai seama, 111 loc. Mulți nu văzuseră niciodată un film în 3D și a fost o zi din asta, așa, absolut extraordinar. Deci, mirosul ăla e un anumit tip de amestec de vanilie, nu se punea decât vanilie adevărată, nu vanilină, nu altceva, deci era batonul de vanilie care se ținea să făcea. Eu nu știu să gătesc, știu doar așa să povestesc, așa, și cu zahărul la pudră și, de într-adevăr, ăla era un parfum care, într-adevăr, îmi făcea. Dar din carte reiese că mama ta era... Pe lângă faptul, acum nu știu dacă așa a fost, dar trebuie să-mi spui dacă a fost sau nu așa, că te-a răsfățat și a fost și o luptătoare, pentru că tu ai avut niște probleme nu m-a răsfățat, dar să știi că știu, acum este politically incorrect să spui că m-am mai și croit din când în când și cred că mi-a prins bine, îmi pare rău. Și eu cred că prinde bine, asta. Sunt de acord cu tine. Pentru că vedere că nu eram chiar cel mai ușor de îmblânzit copil. Ai fost năstrușnică, am văzut. Rebelă, de mică. Da, deci din când în când chiar folosea așa. Da, dacă ar fi să se facă așa o ecranizare. Nu zic, de fapt nu o ecranizare. O poveste... Să ajunge o bucată. Nu, despre universul ăsta al copilăriei și viața și cum era acolo, că mi s-a părut fabulos casa și cu bunicii și cu părinții și cu grădina și faptul că mi se părea că trăiați așa cumva în vremurile alea care și așa au fost oribile. Da, erați într-o lume paralelă pe care... Care îmi place mai mult decât ideea de univers paralel, da. Da, pe care și eu personal o iubesc și mă gândesc că a fost foarte greu cumva să răzbați și să poți să-ți păstrezi micile obiceiuri și un soi de normalitate pe care Ceaușescu o interzicea și era... Da, dar era, cum să spun, momentul ăla era un fel de viață dublă și apropo de ce spui tu de copilărie și mai ales de prima copilărie, era destul de complicat pentru că casa noastră la etaj, deși casa cu totul are 5 camere, ca să ne înțelegem. Noi eram 5, bunicii mei, părinții mei și cu mine, da? Camerele de la etaj, toate cele 3, fusese ocupate abuziv de chiriași. Deci, practic, noi nu mai aveam drepturi în propria noastră casă. Mereu povestesc chestia asta, că tot avem tendința să uităm. Casă construită în 1939. În 39. Da, în 39 de două arhitecte, de două femei. Arhitect, vezi că am fost...
Ați luat la litră, așa cu... Da, dar reușeam totuși, știi, în când în când să ignorăm că deasupra erau alții, că practic ne era oprit accesul, sus era baia, că e pe sistem englezesc, sus baia, jos bucătăria, se făcuse un duș în peci. Deci, dar pe de altă parte, știi, era lumea noastră și reușeam să... Dar ați găsit un artificiu, că am Da. citit în carte că Da. mama sau cine, mama sau Da, tatăl, mama. Mama a venit venit cu cu ideea, dar de fapt în continuare îi suntem foarte recunoscători. Bănuiesc că nu mai trăiește, dar n-am apucat niciodată să-i mulțumim, nu-l știu, îi ziceam Nenelica, habar n-aveam cum îl chema, habar n-am. Și care a plecat într-o vineri și a zis până luni vedeți că nu vă bagă pe nimeni. Era clar că ne dăduse un semnal fără să riște nici el prea mult. Și atunci s-a dărâmat un zid. Nu mai era decât o singură cameră ocupată din cele 3 de sus. S-a spart un zid și n-a mai rămas nicio cameră complet izolată. Și când luni au venit unii, n-au mai avut un să stea. Asta a fost... Sigur, era foarte riscant. Știi că putea să zică, ești ce dacă s-a spart? Le luăm pe amândouă sau știi, chestii de-astea. Da, mă rog, da, a fost norocul nostru. Asta a fost norocul și cumva, cred că casa asta idilică v-a ajutat să creați această lume în ea și cumva să supraviețuiți într-un normal care era interzis, practic, atunci. Da. Era o lume, clar... Care este cea mai frumoasă amintire din copilărie? Prima care îți vine în gând, că îmi imaginez că sunt multe, dar cea mai frumoasă. Nu știu, cred că tot astea de Crăciun. Crăciun de bază. Îmi plăcea foarte tare și felul cum mă trimiteau la niște vecini până când venea Moș Crăciun. Da, nu, cred că de Crăciun, categorie. Când încă trăia și fratele bunicului meu, venea el cu nevastă, să n-aveau copii. Și veneau și ei și, da, atunci se deschidea o sticlă de licăr de cireș amare, făcut în casă de bunică, întotdeauna de Crăciun așa, se făcea cozonac, mirosea, apropo de parfum de cozonac pe care îl făcea bunica, nu se compară cu absolut nimica, și era de tot felul, se făcea și cozonac cu stafide, corn cu nucă se chema și la mijloc era foarte multă nucă și din nou stafide, eu sunt moartă după stafide. În schimb, e foarte bizar, știi cum memoria oamenilor e foarte înșelătoare. De exemplu, mulți spun că la noi în casă au mâncat cozonac cu mac. N-au făcut niciodată ei mei cozonac cu mac. Da, e foarte interesant, dar nu știu ce. Și să contrazic cu mine la nesfârșit și eu n-am cum să le demonstrez că nu e adevărat. Zic cel mult din cărțile cu rețetele lor ca să le arăt că nu puneam mac în nimica. Dar Madlena ta, practic, asta este cozonacul cu stafide? Sau stafida? Asta este... cozonacul cu stafide, da, categoric. Da. Mai făcea savarină, mai spunea rom cubanez, da, nu, făcea multe lucruri. Nu de Crăciun, evident, da. Că fiecare lucru avea rostul lui, așa cum zic eu tot timpul acolo, la orice restaurant vite, zic ăștia, dacă nu vrei un cheesecake. Cheesecake-ul este pasca. Pasca cu brânză, da? Care se face de Paște, că de-aia îi zice pască și nu toată ziua bună ziua. Știi? Așa cum fiecare lucru te... Acum nu se mai respectă nimic. N-ai văzut că și înainte de Crăciun apar produse de Crăciun cu 3 luni înainte. Și acum, dacă te duci, până sunt... și ouă cu surprize, am înțeles. Dar și ouă vopsite sunt la Carrefour acum, dacă mergi și Paștele... Bine, asta e de la Franța. Primul meu șoc a fost în Germania. Am ajuns în iulie 90, prima călătorie, și într-un supermarket, în ăsta eu știam că se cheamă supermarket, erau ouă vopsite în roșu și am zis, Doamne Sfinte, ce nebunie asta. Societatea de consum, da. Sunt sigur de alea cum zicea tata cu ribel la mine, dacă ouăle nu sunt foarte, da, adică sunt cu negru în jurul, așa, în gălbenușului, la mine, dacă nu sunt ouă cleioase, dacă sunt invitată undeva de Paște, în prima zi de Paște, întotdeauna vin cu ouăle mele gata fierte acasă, ca să fie cleioase, ca să fie... Eu nu mănânc decât gălbenușul, mă rog, am tot fel de idei bizare. Ai foarte multe tabieturi și cumva o parte din... Nu m-am gândit niciodată că se cheamă tabieturi. Cred că am niște fixuri, așa că îmi place să mă cred așa un fel de idee fixă. Da, să facem un top 5, zic. Deci primul este cu ce am reținut eu. Cu faptul că porți mereu la tine piment de Cayenne. Da, e în geantă, sigur. Piperul. Da. Așa, dar trebuie să ne zici de ce. Care piment de Cayenne este de fapt un praf de ardei iute, foarte iute, și care are și o anumită aromă fără să aibă miros, că eu detest mirosul. Așa. Și nu mănânc sare. Detest sarea, așa, tot timpul, și detestând sarea nu pot să beau apa decât cu o tonă de gheață. Nu mănânc ulei,
Și Asta cu parfumul florilor. parfumul florilor, da. Deci vă rog eu mult, m-a întrebat cineva de curând ce flori vă plac. Și am orice, numai să n-aibă miros. Da. Deci vă rog eu, nu crin. Da. Nu crin, nu. Da. Nu zambile. Crinii cred că sunt devastatori, sincer. Tot mereu Tuberozele, povestesc, crinii, da. Nu, mă, să știi că în mod bizar, vezi că de-aia eu sunt complet de subiectivă. Cu tuberozele nu stă așa de afurisită. Da, serios? Pentru că cred că seamănă puțin cu parfumul ăsta, cu Miss Diorul meu sau așa. Și oricum îi plăceau mamei, nu știu de ce la tuberoze sunt mai îngăduitoare. Abar n-am. Sau ficat. De fapt, nu eu, ficatul meu, că de acolo să trage, de la ficatul meu. În rest, zambile, narcise... Nu, asta nu. Nu, asta nu. Așa. Și, nu, dar asta spuneam, mereu povestesc că, de fapt, cu crins era o modalitate în perioada interbelică să te sinucizi. Îți umpleai, da, starletele de pe la teatru de revistă, așa procedau și umpleau casa cu crini și mureau, chiar mureau, adică nu era de glumă. Da, adică este extrem. Iar de la mirosul de crini, nu atât de mulți, că mai venea cuiva ideea, măcar unul să aibă în buchet sau așa, și eu și pisoiul meu, care a trăit 21 de ani, Riț, amândoi simțeam că leșinăm de la mirosul ăla, dar era nostru cum mă copia, știi, practic, că nu știu dacă alte pisici reacționează în felul ăsta la mirosul de crin. Dar știu că bunicii tăi, tot așa am citit în carte, și-ar fi dorit să ajungi o creatoare de parfum. De parfum, paradoxul suprem. Da, paradoxul tot, ei erau chimiști. Și fiind amândoi chimiști, da, am făcut o vară întreagă, am făcut practică la o fabrică din asta, așa, și chiar inventasem un parfum. Dar cred că totuși pe vremea, sigur n-am suportat mirosul nici atunci, dar parcă totuși ceva mai bine decât, că asta e o chestie progresivă, știi? Ca și acum am urcat pe scările astea ale tale, zic, aoleu, sper că n-ai aprins niște bețișoare, am văzut niște bețișoare de la zic, văleu. Dar știi că mi-am dat seama, știi că în România ăștia aprind în casă, așa, că zic ei că, mă rog, miroase mai bine, dar în Asia sunt exclusiv pentru morți, deci poate vă mai gândiți, da. De două ori înainte. De două ori, da. Și, dar nici când mă duc să nu le aprindeți, că cine știe, poate am miros și acolo și nu vreau, da, așa. Deci asta cu piperul, cu parfumurile, cu singurul parfum pe care înțeleg că l-ai purtat toată viața ta și mi se Miss pare Dior, da, fabulos să care nu-i parfumul, un toată de lumea vrea toalet, să mă de fapt, upgradeze, nu. E prea dur parfumul. De toalet, nu e prea, e mult prea... nu mai spun că e și la Poison, care chiar că e o travă, adică o fi o travă, dar nu știu. Și Midnight, Poison, că ăla este și mai... Nu, ăla chiar nu știu nici nu. Că din când în când, știi, când merg în magazine, știi, tot încearcă diverse, dea să miros, zic, nu, ia mai încolo, așa că... Deci asta cu creatorul de parfumuri n-a fost posibil. N-a fost posibil. Bine, dar oricum să știi că n-aș putut să învăț nici chimie, era o iluzie a lor chestia asta. Da. Și nici, n-ai putut de fapt nici visul cu pilotul. Da, ăla mai târziu totuși s-a rezolvat. Ăla nu se putea pentru că fi mioapă, oricum ieșea din discuție. Dar ți-ai fi dorit. Asta mi s-a părut interesant, ce erai o temerară, curajoasă, nu? De unde? În gene, dar au avut grijă să-mi ascundă. După ce n-a mai fost niciunul dintre ei, am găsit niște acte, că bunica mea în primul război mondial era pilot. Să ne înțelegem, da? Nu i-a scăpat o clipă treaba asta, așa, ca să deci de acolo ai moștenit, practic. E în gene, e în ADN, clar. Da. Dar ai zis că ai reușit. Cum? Da, am reușit, da, bine, în avioane de-astea de 2 persoane, m-a învățat mami, care, așa, el se adresează așa cu mami. E un domn minunat despre care chiar s-a făcut și un film la un moment dat, Mavrodinea a făcut un film. Și întâi am învățat cu el, eram în Delta, eram la Anonimul și m-a plimbat prima dată și a fost foarte nostimă prima plimbare, pentru că e un avion din ăsta foarte mic și cu dublă comandă, știi? Și el l-a lăsat în picaj, știi? Coborâm, zic, nu mă sperie chestia asta și a fost foarte impresionant că nu mă sperie, știi, că toată lumea țipă, urlă, se panichează, eu n-am avut nicio treabă, adică m-am simțit ca la mine acasă acolo. Și după aia mai am un prieten foarte bun la Timișoara, care are un avion și din când în când mai zbor cu el. La un moment dat, Mirela, managerul meu de la Timișoara, nu mi-a găsit bilet ca să merg de la București că abia se terminase pandemia și nu erau bilete de avion. Și l-a trimis tot pe prietenul ăsta al nostru cu avionul și m-a luat de la Băneasa cu avion și m-a lăsat să pilotez. A fost minunat. Am mai pilotat odată de la București până la... De fapt, corect spus, este copilotat până la Anonimul, adică da, îmi place foarte tare. Da. Uite, asta da, o chestie inedită. Nu cred că o știe foarte Nu multă știu lume. că neapărat e inedită, dar
Îmi place. Nu am avion, vă spun de pe acum. Nu mai încercați să spuneți că am sau că am așa, că să știți că data viitoare, dacă pe primul care a zis chestia asta nu l-am dat în judecată, pe voi o să vă dau ca să-mi cumpăr un avion. Da, să se și împlinească până la urmă. Exact, păi da, ce facem? Măcar unul de ciocolată așa mare. Apropo, era în Germania, acum am fost la o fabrică de ciocolată cu Cătălina, cu o prietenă bună, unde avea un Titanic care era cât masa asta din ciocolată și zic, mira, la un avion nu faceți și voi. Deja sunt șocată, un elicopter, un avion, ceva, da. Deci când am fost acolo la cuvinte la Dan Negru, elicopter mi-a ieșit în primul, l-am nimerit, restul mai greu. Deci e ceva acolo. Este. Păi da, uite, vezi, e un îngeraș așa, pe da. Și până la urmă, deci asta nu știe lumea, cred că nu știe, sau, da, mulți, uite, poate nu știu, mai spunem așa, deși ei trebuie să cumpere cartea, să o citească, clar, nu e obligatoriu. Dar nu e obligatoriu. O să fiu la Timișoara, dar ar fi au vrut frumos. Cei de la editură să ajungem la Timișoara și unde prind și un film italienez minunat care se cheamă Umbra zilei și chiar la Cinema Victoria, Ioana ne-a primit acolo, să facem lansarea de carte și pe aia rămân să mai văd încă o dată filmul. L-am văzut de 2 ori și este absolut extraordinar, un film italienesc, da. Deci asta este o recomandare totală, da. Totală. Pe 1 și nu este o păcăleală, e nu pe o 1 glumă. aprilie, nu, e pe 1 aprilie exact când m-au botezat ai mei, da. Până la urmă, după Nu, trebuia să mă nasc pe 1 aprilie, m-au botezat ceva mai încolo, dar am venit mai devreme. Asta e, ca să nu fiu o păcăleală. Tu ai venit mai devreme, le-ai dat ceva bătăi de cap. Da, le-am depășit. Le-ai depășit cu brio și... Nu eu, ei le-au depășit și niște Dar doctori și tu că foarte buni. ai fost o luptătoare până la urmă. Îți dai seama. Da. Asta este realitatea. Da. După o copilărie așa în care făceai o grămadă de trăznăi, ai ajuns la Sava, la liceu. I-ai dat pe toți pe spate cumva cu chestia asta că ai reușit. Am intrat. Că ai intrat. După aia nu mi-a mers așa. la fel de bine, da? Pe urmă te-ai mutat la un alt liceu. Nu, stai puțin, că am fost la Sava, da. unde vreau neapărat să vă spun din experiența mea de acolo, că eram într-o clasă de asta de mixtată, deci numai cu fete. Apropo de Mamalia, de filmul care tocmai fuse la Berlinale, deci credeți-mă că o societate de asta numai cu muieri este o catastrofă. Da, deci nu vă subscriu. Ceva. E și chiar și el când a făcut filmul, Sebastian, l-a făcut tot cu gândul că deja exageram în direcția asta. Mult prea mult. Da. Dar apoi te-ai dus la facultatea de litere. Și iarăși... am și intrat în prima, sunt foarte mândră. Ai și intrat din prima. Ai terminat cu 10? La diplomă am avut 10. La 10, așa. La diplomă chiar am avut 10. Chiar de curând, nu știu la ce iar mi-a trebuit hârtia aia, diploma aia. Și atunci în facultate a început, de fapt, colaborarea ta cu Cinemateca. De fapt, cred că atunci, nu? Cu Cinemateca a început, când am terminat facultatea, am început doar să văd filme la Cinemateca împreună cu Dei Suchianu și chiar a fost o chestie foarte frumoasă. Acum de curând am fost la o emisiune de ziua Holocaustului și era un domn profesor de la facultate care mi-a zis, știți că eu vă știu de la 17 ani. Ok. Zice, vă invidiam foarte tare că vă plimbați pe lângă hotelul Lido împreună cu Dei Suchianu. Zic, e adevărat, n-aveam 17, aveam vreo 19, că deja intrasem la facultate, dar mi s-a părut foarte frumos ce rămăsese lui în minte, îți dai seama, asta 100 de ani de atunci, nu chiar 100 de ani, mă rog, acolo. Și mi s-a părut foarte frumos că cineva mă invidia că mă plimbam cu mentorul meu. Mi se părea foarte frumos. Trebuie să spunem pentru cei mai tineri că se uită, am aflat și eu recent că se uită foarte mult, foarte multă puștime la podcastul ăsta, culmea. Și trebuie să le spunem că a fost, practic, primul deschizătorul de drum în ceea ce înseamnă critică de film. Da. Așa și este, mentorul tău și că îi porți un respect foarte, foarte mare. Și la fata lui care este încă în viață și care e frumoasă, a făcut o fată frumoasă ca la Hollywood. Da. Și el a fost o întâlnire cumva providențială, practic. Absolut, culmea la mare, unde eu detest să merg, dar asta e, mă nimeresc. Uite, iarăși, pe lista de chestii... Da, nu-mi place să merg la mare. Așa, deși bunica mea era din Constanța. Nu-ți place sarea și aerul e sărat. Da, probabil că și marea e sărată și mai e o gură de aia. Da, numai că îmi imaginez. Nu vrem. Măi, când te faci o mare de cafea, să știți că mă duc acolo, sigur, m-ați prins. Dar la Cannes? Sau una de șampanie. Nu. La Cannes vezi filme întâi la mare. Adevărul, atmosfera de acolo, atmosfera de pe croazetă. Atmosfera. Așa, da, ne-am cunoscut la Mamaia Sat, mi se pare foarte drăguț, așa, exact după ce intrasem la facultate.
Și asta spuneam, că aveam 18 ani și el 81, dar l-am prins aproape 10 ani și a contat foarte mult. Dar pasiunea pentru film sigur că exista dinainte, că de-aia și știam că eu urmărisem toate emisiunile și lui Caranfil, că le-am de la școală vinerea ca să-l văd, emisiunile cu domnul Sucheanu fuseseră chiar înainte, pentru că s-au grăbit comuniștii la un moment dat să-l oprească, pentru că au zis că e prea în vârstă și să nu-i amintească lui Neanicu că s-ar putea să îmbătrânească tot felul de prostii. Tot felul de lucruri pe care ar fi bine să nu le uităm niciodată, ca să nu mai trecem până ele, că vezi bine că lumea e plină de nebuni. Dar treaba asta cu film oricum exista la tine în familie. Exista, da, oricum mergeau ai mei foarte Era mult ca un la fel film. de ritual, am înțeles că Da, mergeați, bine, era Mhm. și acum e un club de ăsta la muncii, unde Hai e la cine- Million Dollar. La E Million drăguț că Dollars îi spui era... un club, eu cred că e mai mult decât un club, dar în sfârșit... Habar n-am, că n-am fost niciodată Nu, acolo. n-am fost, dar știm că sunt unii care se mai taie pe acolo din când în când, au mai fost ceva crime, dar se poate Apropo face de un cum se film transformă orașul, înainte era un cinematograf acolo, nu? Era un cinematograf pe care cineva l-a lăsat în chirie pe 99 de ani, deci nu mai apuc să-l văd din nou cinematograf. E adevărat da, că ce frumos schema ar fi. muncii, dar avea un cinematograf care mergea undeva spre subsol, așa mi-amintesc foarte bine că am văzut Câinele din Baskerville acolo și m-a speriat. Că era, cred că a fost printre primele filme de groază pe care am dat. De bază le vedeam dincolo. Dar mergeați săptămânal, nu? Sau Mergeam chiar la Sala de două? Palatului Mergeați la Sala Palatului, Da, la Sala în formulă Palatului. completă, că asta Da, mi-a toți plăcut. cinci, Toți cinci și cu bunicii și așa, cu... și... Erați o familie și cu- unită și asta era o pasiune comună. Da, comună, da. Mergeam cu autobuzul 34. Da, mai ții minte primul film pe care l-ai văzut cu Da, ai tăi? Cleopatra. La cinemaul mare, Ok. da, adică la Cleopatra. Așa ceva, într-adevăr, nu Da. se uită. Da, Nu se poate uita. Păi tocmai de-aia când am ajuns în Egipt, tocmai m-am tot gândit. Da. Îmi plăcea Liz Taylor foarte tare, întotdeauna mi-a plăcut. I-am reproșat mamei că nu mi-a făcut ochii violet. Da. Asta e mai greu de Măcar albaștri, că eram singura, în afară de tata, cu ochii nealbaștri în toată familia asta. Și tot așa mi-a rămas așa în minte imaginea asta, mi se pare o imagine de film, când mergeai tu în prima săptămână, dacă greșesc, mă corectez, dar în prima săptămână sau când ai intrat la facultate, ai chiulit cu mama ta și te-ai dus la film. Nu, prima zi. În prima zi, În așa. prima zi, a fost o formă de protest, am fost pe Bulevardul Cinematografelor, că evident că nu o să-i spunem 6 martie, chiar dacă tata era născut pe 6 martie, dar știi că 6 martie era un guvern comunist, de schema așa. Acum îi zice de Elisabeta, dar nu mai sunt cinematografi. Și ne-am dus să vedem un film, tocmai sub o formă de protest. Mama era profesor universitar la Politehnică, eu intrasem la facultate și Neanicu făcuse chestia asta că toată lumea să înceapă la 15 septembrie, să nu mai... Până atunci facultățile începeau la 1 octombrie. Și am zis în semn de protest, noi nu o să ne ducem prima zi. Și nu ne-am dus la cinema. Da. Vezi, există tot felul de forme de protest pe lumea asta. Totul e să ai imaginația necesară. Da, o formă de protest, ca asta ce ziceam, că fiecare a luptat cumva cu armele lui. Da, atunci. și pe de altă parte să știi cum să o faci ca să n-aibă de unde să te apuce. Știi, cam asta e exact ca la povestea cu cenzura și inclusiv acum cu correctness-ul ăsta de ne-omorât pe toți. E tot o formă de cenzură, de fapt. Da, absolut. Cum îmi place să numesc, trăim o dictatură a minorităților. Deci asta se întâmplă acum. Nu, sigur că da, dar și asta tot așa poate fi evitată și ironizată. Mai târziu ți-ai folosit vocea apropo de arme împotriva cenzurii și apropo de întâlniri providențiale. L-ai întâlnit pe Tudor Caranfil și ulterior prin el sau cu ajutorul lui ai ajuns la televiziunea română? Da, unde de fapt m-a sunat Ioan Ionel. A fost ziua lui Iacu pe 7... A fost foarte interesant. A fost ziua lui pe 7 martie. Da, și de fapt prin el am ajuns prima dată, era vară, n-avea cine să facă o traducere simultană și m-a sunat disperat că trebuia să fiu într-o jumătate de oră. Eu 23, aveam 23 de ani. Eram în aveam 23 de ani, îmi luasem și un grup să fiu ghid ca să mai câștig un ban. Trebuia să-mi termin de scris lucrarea de diplomă. Apropo că am văzut mașina aia de scris acolo și mi-am adus aminte că și noi aveam un Olivetti atunci și chiar a fost o expoziție Olivetti de curând a italienilor pe aici și pe care mi-a bătut mama lucrarea Jean Cocteau și poezia cinematografică, a bătut ea la mașină pentru că a zis că dacă mai dăm la dactilografă până corectăm și pe vremea era foarte complicat cu corectatul și așa. Și deci toate astea erau la un loc și exact în perioada asta m-a sunat și el și
fugit acolo. Dar am să spun o chestie foarte interesantă apropo de asta, pe care chiar n-am povestit-o, că tot timpul povestesc lucruri care s-au mai spus. Așa, la un moment dat, Ilinca Călugăreanu, care a făcut Chuck Norris versus comunism, m-a sunat și mi-a zis, vezi că te caut o americancă și ea a găsit undeva la Departamentul de Stat că în anii 70 Telly Savalas, respectiv Kojak, și Peter Falk, respectiv Colombo, au făcut câte o înregistrare pentru publicul din România și care s-a dat și la televizor. Mi-am zis, în anii 70 nu știu, pentru că eram încă elevă. Eu din 80 am intrat în televiziune, deci nu știu. Nu știu să se fi întâmplat chestia asta. Și l-am întrebat pe Ioan Ionel, pentru că Ioan Ionel se ocupa chiar cu cumpărarea de filme, achiziționarea de filme în perioada respectivă. Și mi-a zis niște chestii foarte nostime. În primul rând că atunci când a vrut să ia Kojak, Vornicu, dragul de el, datorită căruia noi am văzut niște programe extraordinare, a zis, urâtul ăsta nu o să se atașeze nimeni de el niciodată. Și, mă rog, nu a funcționat în prima fază, numai că Păleanicu nu știu pe unde a circulat cu pașaportul pe care l-am văzut aseară, probabil. Așa, și a văzut un episod și i-a plăcut, drept care în 2 timp și 3 mișcări s-a cumpărat Kojak imediat și mai mult decât atât, când pleca din țară, își lua episodul următor pe care l-ar fi pierdut altfel. Îți dai seama că prostie, că practic le puteau aduce pe toate acasă să le vadă în cinematograful ăla care există în continuare în fosta lui casă, care inițial a fost construită pentru Dej și unde la subsol există un cinematograf. Și unde ai ajuns? Da. După vocea ta, că vocea ta practic a ajuns înaintea ta. Înaintea mea cu 37 de ani. Da, așa. Și așa, deci asta era odată și după aia a venit Colombo, unde iarăși ăla era, știi, ai văzut neglijent, vai de capul lui. Cu un ochi mai, na. Așa, dar bun. Și ne-am interesat, l-am sunat pe Ionel și Ionel mi-a zis, nu mi-amintesc de așa ceva. În primul rând, zic, poate au trimis mesajele astea și au ajuns numai la Neanicu, dar chiar și așa ar fi trebuit subtitrate, că ăla nu știa, nu învăța brusă englezește, că nu știa nicio limbă. Și deci am decis, am vorbit cu americanca și am zis, dom'le, nu există niciun fel de dovadă că ar fi fost chestia asta aici, nu știm. După care americanca mi-a scris și mi-a zis, știi că am găsit totuși niște mărturii în niște ziare în care spunea că în data de cutare s-a dat la televizor acest mesaj al lui Kojak către România, care de fapt era un mesaj, spunea Departamentul de Stat, de ăsta subliminal, adică să înțeleagă românii că noi nu i-am uitat. Acum, în anii 70, relațiile României cu America erau foarte bune, că ăștia fraieri cum sunt au crezut că Neanicu chiar se opune rușilor. El nu se opunea rușilor. El se opunea strict pentru el, nu pentru noi rușilor, ca să nu-l debarce ăștia de aici. Bun. Și că apărea acolo că au fost aceste. Și mă uitam ce înseamnă în continuare naivitatea americanilor. Păi oricine putea să scrie orice în ziarul ăla. Clar. Îți dai seama. Putea să zic că a fost aseară. Ce să n-ai noțiunea cum se poate trișa și să nu vezi nici acum, când vezi foarte bine că ăsta, de unde nu vine lumina de la răsărit, ci vine bomba de la răsărit, are același sistem. Și asta e, nu o să-i putem schimba. Adică naivitatea asta lor pe mine mă omoară și ne omoară și pe noi, între altele. Și ea, gata, am găsit, uite, în ziarul cu tare, în România Liberă, îți scria, nu mă de aici. Putea să scrie oricine, orice. Exact. Îți dai seama, da. De vreme ce ăla care lucra acolo și-aș dai seama că și-ar fi adus aminte, pentru că era un eveniment. Să știi că, că tocmai vreau să demonstreze că nu a uitat poporul român. Iure, da. Da, într-adevăr, naivitatea care, mă rog, nu e doar la ei, că o întâlnim și... Nu, sigur că o întâlnim peste tot, că e molipsitoare, mai rău decât COVID-ul, da, care, apropo, n-a dispărut. Da. N-a dispărut, dar să ne întoarcem, că ziceai de naivitate. Crezi că atunci când tu ai început să traduci filme, practic, și aici e interesant că e un personaj comun care a apărut în existența noastră, omul care te-a recomandat, practic, el era în televiziune și te-a recomandat celebrului Zamfir, care avea nevoie de... Avea aici, două aici, străzi mai încolo, lângă noi, am aflat care s-a stins acum un an, exact în aprilie, da. Incredibil. De un COVID. În care n-a de crezut. COVID? De COVID, pentru că n-a crezut în el, a zis, nu există COVID. Și când a ajuns la spital, deja a fost prea târziu.
Incredibil. Da, asta N-am e. știut detaliul ăsta. Da. Dar un om, iarăși, providențial în existența ta. Absolut, am toată recunoștința din punctul ăsta de vedere, da. Da, care ți-a oferit această șansă. Tu Că care... era foarte curajos, știi? Și mai mult decât curajos, n-avea frică. Ceea ce e extraordinar. Recunosc că Dar nici nici eu tu n-am. Pe asta zic. V-ați găsit, aici, adică a găsit... Adică, da, adunat și ne-a adunat, da. Da, asta a fost cumva o întâlnire, știi cum se zice ca la poker, că m-a amuzat foarte mult treaba asta, că și în viață ca la poker, degeaba ai cărți dacă n-ai întâlniri, știi? Exact, da. Tu ai avut această întâlnire fantastică cu omul ăsta care făcea Prin care treaba m-a asta. trimis, de fapt, domnul Sterie, care era Da. în televiziune, care teoretic în televiziune era șeful pompierilor și pe aia, când i-a dat un interviu Ilinca, i-a zis, eu eram comisiune specială. Bun, am înțeles care era misiunea specială, nu contează, de el, de fapt, m-a recomandat pentru că știa că fac chestia asta pentru șef, de știu să traduc simultan, știa că fac la Cinematecă și avea la schimb toate casetele pe gratis, adică era un win-win situation. Dar o să râzi. Cumva coincidența face că mi-a fost vecin acum 10 ani, deci chiar ușa de vis-a-vis de apartamentul meu și chiar și la 80 de ani, el toată noaptea vedea filme. Foarte frumos. Toată noaptea vedea filme, cumpăra filme, că pe atunci era moda așa, și le ascundea de soția lui. Și era foarte amuzant că suna mai întâi la noi la ușă și ne zicea, poți să ascund aici că am cumpărat, să nu vadă Florica, așa o chema pe soția lui. Și pe mine m-a amuzat, mi se părea așa un comportament copilăresc, un om la 80 de ani care se ascunde că de fapt cumpără din banii de pensie DVD-uri și ce cumpăra el și toată noaptea. Deci cumva probabil că și de aici chiar era asta pasionat. era ideea, că în felul ăsta el îmi făcea rost de filme. Cum făcea mulți alții, că probabil de asta și închidea ochii, că altfel mă gândesc că s-ar fi terminat de mult. Categoric, nu, oricum. Eu tot încerc să vă explic că a fost clar cu voie de la poliție. Că altfel, sigur că îl mai alergau, că îți dădeau tot timpul senzația să-ți fie frică, inclusiv celor care le vedeau, dar nu. Și era oricum în toate aceste foste țări comuniste, inclusiv la ruși, deci nu. Deci când te-a chemat, înțeleg că te-ai dus undeva într-un subsol sau într-un demisol. Da, un demisol. Acolo se petrecea toată... Care e tot 2 străzi mai încolo decât tine. Ar trebui, dar oare mai există? Strada aia, foarte târziu mi-am dat seama, se cheamă Aviator, da? Petrescu l-a chemat pe bunicul meu. Incredibil. Da. Wow, ce coincidență. Dar nu m-am gândit niciodată, foarte mult mai târziu. Știi că sunt toate străzile astea care se cheamă la fel pe aici. Iar după aia Tezalul, care e o stradă mai sus de tine, tot pe la... Dar oare mai există? Acum am trecut pe lângă el. Nu, subsolul ăsta oare... Subsolul ăsta e o casă în care stau copiii, adică stă fata lui și cu copiii ei, că are 3 copii, băiatul lui a fost de curând ziua lui Alexandru. Alexandru s-a născut, nu se mai năștea. S-a născut la aproape 10 luni, ceva de genul ăsta. Noroc că a venit cu tremurul din 77 și drept care el a născut pe 7 martie, că venind cu tremurul, în sfârșit s-a speriat suficient mama lui, care era foarte, foarte frumoasă, semăna cu Jane Fonda, așa, nevasta domnului Zanfir și Lidia, și că e născută în aprilie, tot un berbec. Și s-a născut și de curând a fost ziua lui, dar el stă la Abu Dhabi împreună are 4 fete. Câte povești de viață. Dar tu i-ai cunoscut mici, că tu practic mergeai în subsolul ăla. Mici. Acolo 77, deci fă tu calculul, în 77 până în 85, când am început eu să lucrez. Deci în 85 ăla a fost. Da, în noiembrie 85, da. La un an după ce m-am născut eu. 5 cu 3, 8 ani aveau prima an. 8 și soră să avea 7. Da. Și cum se petrecea? Te duceai acolo? Aveai un microfon pe care îl țineai în mână? Sau cum era? Nu. Deci te duceai Asta era, în primul rând, casa asta a fost al lui Finteșteanu. Că asta vreau să spun că avea un aer, ceva avea casa asta, așa, adică minunat. Mă rog, o fi avut și microfoane, trecem peste alte microfoane. Așa. Și, în primul rând, urcai niște trepte și mergeai, în primul rând, mă duceam la bucătărie, pentru că veneam după ora 3 când terminam la televiziune, deci de vis-a-vis. Da. Așa, mergeam la bucătărie, îmi făceam o cafea, lucru rar, se găsea foarte rar acolo, și mâncam un sandwich, puteam să-mi iau orice din frigider. N-am să niciodată că inclusiv odată m-am bucurat eu foarte tare. În primul rând că erau feliile alea de brânză care mai există și acum, care sunt în plastic, așa, un fel de brânză topită. Mamă, atunci era o raritate alea, așa. Delicatesă. Și odată am găsit eu pe
pe masă niște biscuiți. Și ce grozav. Bineînțeles, erau niște biscuiți pentru cățel, dar nu am prins că erau în formă de așa, dar erau foarte gustoși, așa că puteți să mâncați liniștiți. Pentru Ruki, care era cățelul, care se mai aude din când în când pe casete că le trăia, era un cățel foarte drăguț. Da. Așa, deci mâncam și pe aia coboram la un demisol sub sol, așa, unde era o încăpere unde făcuseră un sistem de ăsta, deci aveam căști și microfon fix, deci nu-l țineam în mână, că nici n-aș fi putut, că erau totuși ore foarte multe. Cât stăteai acolo? Păi stăteam așa, fie 2 casete, ceea ce înseamnă 6 ore, 3 casete, ceea ce înseamnă 9 ore și o singură dată am stat chiar 4. Deci, dar în general între 2 și 3 casete, deci între 6 și 9 ore. În principiu, cu o pauză foarte scurtă, se mira că pauzele erau foarte scurte, cât să mai bea o cafea și să dau un telefon acasă la mama. Asta era ideea și sunam și când ajungeam chestia asta. Știu că pe el oarecum îl enerva, că de ce sun, așa zic, pentru că trebuie să știe unde sunt și cam ajuns. Asta e. Avea așa o formă de gelozie, așa, dar de ce tot timpul trebuie să sun. Da, da, ce au zis de treaba asta? Eu eram deja majoră vaccinată, ca să spun corect, așa. Da, știi cum e, părinții sigur că aveau un fel de teamă, pe de altă parte erau foarte mândri că sunt curajoasă și că fac chestia asta. Ei m-au auzit mult mai târziu că noi n-aveam primul video l-am avut după Revoluție. Și că, să nu uităm, un video costa cât o mașină, da? Deci era foarte scump, da. Da, probabil că aveau, dar niciodată nu mi-au indus ideea asta, hai nu te mai duce, hai că ne e frică, hai că nu. Și oricum, eu sunt o persoană foarte voluntară, n-ar fi folosit la nimic. Și-au dat seama că de-abia dacă ar fi să nu mai duc, sigur că asta ar fi plus fost, că cred că și ei aveau o satisfacție pe care o aveai și tu, că era ca un fel de palmă dată regimului. Da, categoric, asta era clar, dar pe de altă parte nimeni nu îndrăznea neapărat să le spună. Palme pe care oricum le dădeai și când lucrai, că tu la TVR, asta m-a amuzat fenomenal. Măi, câtă nebunie, deci cu cenzura asta, cum stăteau ei și tăiau tot felul de chestii total inutile. Am văzut inclusiv în documentarul cu Chuck Norris versus comunism, o imagine cu un iepuraș care avea 3 baloane. Da. Roșu, galben și albastru. Da, și li s-a părut că era cu era lupul. de nou chestia asta cu neanicul, știi? Că noi am luat plasă atunci când au intrat rușii la Praga. Noi chiar am crezut că el realmente e împotriva rușilor. Nu era exclusiv pentru el, că a fost frică că zboară și pe el. Da, mă rog, ne-a trecut, adică naivitatea aia a durat o jumătate de zi, așa cum la fel de puțin a durat și aia cu Iliescu după 90, deci da. Da, ei credeau că, este o metaforă ascunsă, lupul e URSS-ul, da, și uite cum a prins URSS-ul, a prins România. Și ce o să înțeleagă copiii, adică era de o absurditate asta, dar tu îi mai fentai. Da, pe lângă faptul că alea totuși, din alea 3 culori, să obțin toate culorile de pe lumea asta. Știi? Da, dar ei nu știau. Dar tu stăteai practic la o masă cu acești, să-i numim ștabi? Nu stăteam la o masă. Nu, stăteam. Un film așa, mă rog. Nu, era o sală de proiecție cu 2 rânduri de scaune. Okay. Nu, era chiar o sală de proiecție. Stăteam în primul rând și într-un colț era într-adevăr un birou unde cineva lua notițe și spunea ce să taie. Era un redactor, era altcineva. Și când i-ai fentat cel mai tare? Că tu uneori mai traduceai altfel, că ei nu știau, săracii. Să știi că am încercat, de exemplu, foarte tare să-i fentez și chiar m-am bucurat acum că o să dea rețeaua de televiziune, o să dea filmul lui Lume tot să fie la TIF. Am tot încercat și când venea o serie nouă de șefi, iar încercam să-i fentez, numai că în momentul când ăla ieșea la geam și striga, încercam să așa. Și am zis, hai să-l tăiem înainte pe ăla care strigă la geam și așa, dar n-au vrut să mă lase să... Nu, dar fentările erau pe parcurs de traducere, știi? Adică nu băgai un Dumnezeu, nu băgai un ăsta, că sigur zbura toată scena și era absurd, că după aia tu în subtitrare spuneai cel de sus, nu știm de ce aveam voie cel de sus, nu aveam voie. Dumnezeu, mie mi se pare chiar mai mult de Dumnezeu când spui cel de sus. Sau să gândea că ăla e neanicul, nu știu, n-am înțeles niciodată de ce aia aveam voie și nu. Că nu întreba nimeni de ce ai voie aia și de ce n-ai voie altă, că oricum nu-ți explica nimeni, nu dădea nimeni
vreun fel. Și că asta îmi spunea cineva că de-aia se chema traducerea și adaptarea, pentru că era cenzurat. Nu se chema, frate, așa, că nu ne-ar fi lăsat să zice. Se chema așa pentru că trebuia să scurtezi ca să apuce să citească și Nea Gheorghe, care citește mult mai lent. Tu trebuie să citești de 3 ori ca să citească Nea Gheorghe, că oricum, principalul, deci, cum zic ăștia nostru, acum publicul care îi se adresează era Nea Gheorghe tot timpul. De-aia n-aveam voie niciun film să aibă nume propriu, să aibă un nume propriu. Că dacă Nea Gheorghe nu poate să citească numele la străin propriu. Nu, tată, nu. Nu erau Flintstone, nu? Erau aventuri în epoca de piatră. Minții, păi efectiv. da. Păi da. Și după aia ne bucurăm când ia triunghiul tristeții și când aia care era o amărâtă ajunge să-i conducă pe toți, să le dea apă când vrea și ni se spune, bă, ce film bun e! Păi ia să vedeți voi când vă conduce Nea Gheorghe ce bine e. Cam ferma animalelor, cam mai așa ales ceva. că Nea Gheorghe putea foarte bine să facă facultatea, că nu-i oprea nimeni. Și nu era ca pe vremuri când îi oprea pe cei care erau copii de foști deținuți politici că nu puteau să facă studiile, că aveau dosar prost, nu? Nu-i oprea nimeni. Hai măcar o subinginerie pe acolo și așa. Nu-și terminau nici măcar liceu. Nu mai spun că se mai întâmplă și în ziua de azi, așa că să o lăsăm. Da. Da, ați visat vreodată tu împreună cu ai tăi? Bine, de visat îmi imaginez că visați că se va termina acest... Nu, n-am visat. Nu. N-ați sperat? Bunica mea era convins că o să țină câtevul mediu. Și că nu avem nicio șansă și că noi nu putem trăi câtevul mediu. Și de-aia trebuia să găsim tot timpul tot felul de ieșiri din astea. Da. El a murit în 72, deci oricum cu mult înainte. Da. Dar în momentul în care s-a întâmplat a venit Revoluția și în sfârșit am scăpat de... Mie mi-a fost frică că nu o să vină Revoluția. Asta era toată teama mea. Că o să ne lase cum au lăsat Cuba, mereu spun asta. Că o să ne lase cum au lăsat Cuba de exemplu, să vedeți ce prost e. Știi? Ce trist ar fi fost. Da. Asta mi-a fost, că totuși am fost ultimii. Da, așa e. Știi? Și de-aia, adică s-a întâmplat. Deși mai aveam un strop de încredere, fusesem la o petrecere cam înainte de noiembrie, cred că octombrie, cam așa, și la un moment dat bărbații se retrăseseră într-o încăpere și printre bărbații aia, mai târziu am aflat că mulți erau masoni, pe vremea nu știam bine ce stăia masonii. Mulți erau masoni, unul fusese directorul televiziunii la un moment dat și cum eu aud foarte bine, e meseria, așa, i-am auzit cum unul dintre ei a zis, n-apucă Crăciunul. Deci știau. Și atunci m-am gândit, poate să... Și după aia am zis, nu, sunt eu prea optimistă de zic așa, da. Da, și când s-a întâmplat. Da, și când și culmea este că, într-adevăr, n-a mai apucat Crăciunul. Știi, asta e colosal, știi? Dar, repet, atunci, abar n-aveam. Știam doar de unul dintre ei că așa și că restul, în sfârșit, erau mai toți erau din televiziune. Și, da. Dar ce te-a bucurat cel mai tare? Atunci? În momentul în care, efectiv, am scăpat din întunericul ăsta, bine, așa cum am scăpat, nu mai comentăm, nu intrăm acum pe partea politică, dar care a fost primul lucru care te-a bucurat din noile Că am să pot beneficii? călători, că e numai asta. Cu călătoria. Asta e. Nu, asta mi-am dorit cel mai tare, că am să pot călători. Este extrem de frustrant să înveți franceză și engleză fără să ajungi în țările astea. Și să vezi atâtea filme și să nu poți ajunge practic în locațiile... Bine, ele te ajută să călătorești. Și multă lume m-a întrebat de unde știu limbile. Sigur că am avut și niște profesori, dar călătoriile au fost până la un punct înlocuite de filme. Dar să știi că nu e suficient. Deși Absolut. până și în zilele de azi, când mai călătoresc, mai aflu câte o chestie. Că uite, acum, când am fost la Paris în decembrie, de vreo 6 ani nu mai fusesem la Paris, am fost fericită, am fost la teatru, și nu fusesem niciodată la teatru. La cinema am fost la nu știu câte filme, am fost la niște spectacole de jazz, a fost minunat cu Simona Miculescu, a fost și mă și uitam că acum mă îngrijorează ce se întâmplă la Paris. Eu acolo am prins doar când au câștigat ăștia niște meciuri și a fost ceva pe străzi de nu vrei să știi. Bun. Și am fost la teatru și era un spectacol despre Simone Weil. Am văzut toate spectacolele. Erau 2 spectacole despre ea și plus un film, nu știu ce, la teatru și cu biletul mă duc să mă așez, apare o plasatoare, eu zic, ești la cap de rând, da, așa, și aia îmi zice așa cu un ușor zâmbet ironic, da, știați unde e locul. N-am știut că trebuie să-i dau bacșiș. Am crăpat de rușine pentru chestia asta, pentru că nu fusesem niciodată. Trebuia să-i dau 1 euro.
Și după care toată lumea mi-a zis, eu am fost atât de supărată că dacă aș fi călătorit și eu așa cum e normal, de la 3 ani să mă ducă mama în străinătate, la 10 ani, aș fi știut lucrul ăsta. Mi-a crăpat obraz și n-am mai avut cum să recuperez după aia, știi? Asta e. Da, dar acum... Da, acum știu. La al doilea spectacol deja m-am deșteptat, așa l-aveam și chiar avea un săculeț în care își punea banii ăștia, așa. Și la al treilea, după ce mi s-a spus, dragă, trecutul nu se întâmplă în toate teatrele, nu e așa. La al treilea, unde am văzut un Corneille, mincinosul Corneille minunat, așa, la Teatru de Poș, scria mare la intrare, le pourboire, da? Și am zis, ce scrie acolo? Da? Da? Așa, bun. Și tot felul de lucruri, de detalii, detalii de genul ăsta, știi, pe care n-ai unde să le înveți, nici în filme, nici nicăieri, dacă nu călătorești, de cuvinte, de exprimare. E foarte important să poți călători. De-aia, repet, urăsc sincer, în continuare, da. Da, și eu când îi aud, deși am prins prea puțin din perioada aia, dar mă rog, e ca și cum am trăit prin poveștile părinților mei, care au fost tot așa niște rebeli păi și regali. Păi generație cu mine, părinții tăi. Și cumva când mai aud oameni care zic că era mai bine, am așa, știi. Da, pentru că nu-și amintesc decât ce le convine tinerețea lor. Sau nu-și dau seama, mulți dintre ei. Sau nu-și dau seama, sau... Mă rog, știi, își amestecă lucrurile care le conveneau cu lucrurile care nu le conveneau și le iau deoparte doar pe alea bune, știi, cam asta e. Bine, capacitatea noastră de a uita ce e rău e foarte mare, că altfel nimeni n-ar mai avea al doilea copil, de exemplu. Da, dar, da. Da, mă rog, e discutabil, niciodată nu poți să știi. Da, mă rog, nu știu, asta e, da. Apropo de treaba asta, știu că îți plac foarte mult copiii, că am citit treaba asta și... în momentul de față, chiar dacă nu ești bunică, dar știu că ai niște... Am finuți. Ai finuți. Te rog, finuțe. Finuțul deja e mare, are 18 ani, deci deja este în discuție, dar am finuțe, da. Dar și... că trebuie să ai o legătură totuși cu toate generațiile astea și îmi face plăcere. Dar oricum, asta, acum că am fost la Bacău, cum îți spuneam de unăzi, a fost foarte drăguț că tot așa mi-a zis cineva că și face plăcere când zice chestia asta, că de fapt cel mai bine recunoaște vocea mamei lui și a mea și sunt foarte mulți care au care au ideea asta, că e vocea deci îți dai seama câți copii am, mamă eroină e puțin spus, așa, exact. Pe lângă ea care s-au născut, că știi cum era povestea, pereții subțiși, ca să coproducă al doilea, să puneau filme cu vocea mea ca să o dă foarte tare și să nu sezizăm ce se întâmplă alături, deci mai avem o parte și așa de copii. Da, mi-au plăcut întotdeauna, îmi plac foarte mult copiii și chiar încă o chestie care m-am amuzat, am făcut de curând o reclamă pentru Cinema City, pentru să meargă de ziua îndrăgostiților și în general să meargă am auzit-o la radio, da. Așa că e și la radio, eu personal încă n-am auzit-o și așa, dar îmi povestea Ioana că e unul dintre băieții de la Park Lake, Sebastian, care are un copil foarte mic și care plânge tot timpul, care are câteva luni, cum aude vocea mea, doarme. Deci, vedeți, mă puteți folosi și la chestia asta, deci asta era odată și mi-a mai plăcut foarte tare, că nu știu cine mi-a scris pe undeva și pe unde, că de fapt pentru el este amintirea copilăriei precum orezul cu lapte. Păi zic, ai orezul ca orezul, hai să zicem griș cu lapte totuși, că orezul batea chinezii, așa. Da. Până acum ai văzut, am citit peste 20.000 de filme. 33.000, da. Doamne. Da. Ești în cartea recordurilor? Ei, nu, nici nu-mi propun, Doamne ferește. Dar, sincer, cred că nu știu dacă a bătut cineva treaba asta. Pentru că văd foarte multe și nu mă satur niciodată să le văd. Asta e tot acum, așa cu la Berlin am văzut vreo 63, dar simt nevoia să le văd. Adică și e un mod de a trăi deja, mă gândesc. E tot un mod de a evada și de a călători în mai multe timpuri și chiar când e câte o călătorie neplăcută, vezi să stată lui Oscarul. Dar, uite, de exemplu, vine acum un film foarte drăguț, chiar diseară îl inaugurăm, că azi e nostim, că noi de fapt facem înregistrarea asta azi, când este ziua Irlandei. Așa de mult mi-am dorit să ia ceva irlandezii. Da. Mă rog, au luat cu un scurtmetraj până la urmă, dar totuși erau în multe direcții și nu știu ce. Deci nu știu ce a făcut Sam Patrick, a dormit, zău, serios, mă așteptam. Așa.
Și deși 17 știi că pentru italieni ei socotesc că e ca un 13 al nostru. De exemplu, al Italia ai locul 16 și pe aia locul 18 la avion. Uite, nu știu treaba asta. Așa. În schimb, chiar astăzi începe să circule în 20 de săli de cinema în toată țara un film care se cheamă Cina Perfectă, care e un film italienesc, e o comedie, pentru că încercăm împreună de fapt, ideea a fost a lui Enea Dabișa, care a făcut festivalul de film de comedie. Apropo, poate faci tu o comedie și atunci îl luăm. Așa, și să circule filmul european și au găsit deschiderea necesară la Institutul Cultural Italian și diseară vine și excelența sa, ambasadorul Italiei și cu soția lui și culmea e că văd filmul practic în România și care e un film minunat. Ești cu mafioți și cu gătiți și cu de toate și așa. Deci, de-abia aștept, eu iubesc filmul italian și filmul francez, le iubesc. Și, uite, tocmai asta făceau ei calculul că de la Grande Veleța n-a mai fost niciun film italienesc pe marile ecrane, larg, adică să circule absolut peste tot. De exemplu, ieri am făcut un interviu pentru Bistrița, unde o să intre și acolo film, adică în foarte multe orașe, în 20 de săli peste tot. Da. Revenind la numărul ăsta fenomenal de filme. De ce eu nu le-aș număra niciodată, să știi că voi mă puneți tot timpul să număr, să înmulțesc. Păi da, pentru că este așa, e un număr din ăsta, fabulos. Dar chiar și așa, viața ta bate filmul? Habar n-am, viața mea pe alocuri îmi fac eu scenariu, așa încât nu mi l-am depus la CNC, recunosc. Nici nu știu dacă mi l-aș nota chiar eu dacă l-aș trece. Dar, da, cred că pe alocuri, da, au fost momente din astea extrem de intense, dar, repet, și mă străduiesc să fie mereu altceva, adică în fiecare moment să nu mă plictisez și dacă se poate să nu-i plictisez nici pe cei din jur și să nu-mi pierd entuziasmul ăsta. Asta cred că contează foarte tare și nu cred că am să mi-l pierd. Domnul Sucheanu nu și-a pierdut până la 90 de ani, adică a mers în continuare la cinema, era pasionat, știa să fie și ironic atunci când îi plăcea ceva, adică cred că nu o să, sper să nu se... Adică nu-mi imaginez că într-o dată n-aș mai vedea filme, adică doar dacă mi-a Dumnezeu mințile și atunci știm exact. Se cheamă Eutanasie și Elveția, da. Doamne, cu 2 de E, ca să zic așa. Că tot auziți ăștia că să scoate eurile. Uite, scot eu 2 euri în față. Doamne, ce nebunie. Dacă ar fi să pui un titlu filmului cu care, mă rog, ar fi o ecranizare a vieții, ce titlu ai pune? Că înțeleg, cartea este Zâmbet de cinema. Nu mi-aparține titlul, este al lui Ani Muscă. Dar acum îți dau ție această provocare. O provocare, așa, un titlu pentru toate astea. Știi că exista o luptătoare de-asta, de stânga, din păcate, așa, Dolores Ibaruri o chema, după spaniol, care sfârșea pe aici, pe România, de foarte multe ori. Și îi se spunea la pasionaria, da, știi? Și bineînțeles că golanii îi spuneau la pensionaria, că era deja foarte bătrână. Deci o să-i spun la pasionaria și vă las să-i spuneți la pensionaria ca să fie ironia necesară, așa cum ți-am spus că și în copilărie când îmi spuneau ai mei că e rinel, clopoțel de argint și bunica îmi zicea ta-dang, gădăoi! Și eu făceam tang, gădăoi, că încă nu puteam să zic pălă. Și așa că, da, așa, deci vă las să zic la pensionaria, că e foarte bună. Că o să fiu așa, într-un pension de filme, da. Sunt pasionată la pensionaria, categorie. Nimeni nu poate contesta tot ce asta. fac este o doză de pasiune. Uite, de exemplu, dimineață, m-am uitat la franceză, apropo de cum zici tu, tabieturi de fixurile mele, dimineața la emisiune și am constatat că ăștia au făcut mai nou, apropo de ciocolată și așa, au făcut o ciocolată albastră. Și cu ce crezi că au făcut-o? Cu spirulină, da, ca să iasă albastră. Și m-am gândit, era culoarea preferată a mamei, știi? Și m-am gândit, ce păcat că nu exista ciocolata asta albastră. Când era aia, când am plinit 65 de ani, am făcut un tort Saint-Honoré
eu sunt foarte nepractică. Deci am comandat tortul la Saint-Honoré, care știi că e așa e foarte înalt și este ca un vulcan, dacă vrei. Și știu. deasupra am vrut să-mi facă 5 trandafiri din zahăr, dar să fie albaștri. După aia mi-am dat seama nasol că al lui Iliescu erau tot albaștri. Zic, de vezi, o zonă să nu fie totuși... Să ocolim, da. Așa, ocolim, vedem, mă rog, are și Coincidențele de ceva genul între. ăsta. Bun. Întrebarea este cum îl aduci de la cofetărie până acasă, când n-ai nici mașină. Da. Și am luat, erau încă taxiurile alea, că se întâmpla fix cu 26-27 de ani. Așa, erau taxiurile alea furgonetă și am mers în spate cu ăsta care făcea așa, zic, până acasă, n-am reușit să-l aduc întreg până acasă, dar uite, vezi, faptul că nu exista încă ciocolata asta albastră, cred că i-ar fi Da, plăcut. avut o legătură... Era pentru mine, apropo de tot de Oscaruri, apropo de Pinocchio, faptul că în varianta asta nouă dispărea zâna azurie și era un fel de monstru lache pe acolo. Așa, o Tilda Swinton, mă rog, în desen animat și așa, și chiar și lumea a ignorat faptul că una dintre vocile de acolo era tot Cate Blanchett. Așa, dar nu suntem suficient de atenți ca să constatăm. Și mi-a și dorit să ia la Oscar. Și eu, el merita clar, dar au fost prea multe controverse de ultim moment și au zis gata. Luăm cum zic eu, colorată. Știi că în capul meu colorații au fost exclusiv afroamericani întotdeauna, nu m-am gândit niciodată că și asiaticii și, mă rog, teoretic ar trebui să fie și pieile roșii, adică indienii, plus indienii din India și așa, dar văd că pe ăștia au mai ignorat. Mă, nu, aia din India au luat pentru melodie, te rog. Da. Care n-aveau ce căuta acolo, mă rog, așa, era o manelică. A fost Slumdog Millionaire, acum 1000 de ani. Da, dar era cu totul altceva. Nu vorbesc ca anul ăsta, mă refeream strict la anul ăsta, când au dat la toată lumea să nu pleacă. Să ajungă la toată lumea, știi cum era la cost. Nu dați așa mult, să ajungă la toată lumea. Exact. Da, așa, știi, pe principiu, inclusiv, știi cum e aia cu... Se vindea pe la noi până televiziune, la un moment dat să stătea la coadă la bar, să vindea Telemea, știi, și era bancul ăla. De ce la televiziune aveți telejurnal, teleenciclopedie, telecinematecă și telemea n-aveți? Dacă când. Așa, deci, da, asta e ideea. Da, relația asta cu mama ta care a fost specială și... Asta vreau să spun că mi-a omorât-o pe zâna azurie, dar în desenul din 40 al lui Disney e bine mersi acolo și e o mătușă de-a mea care s-a măritat cu un spaniol și au plecat de mult în Spania. Vă stricau dosarul. Așa, da, absolut. Da, păi ne l-au stricat binișor, că tot primeam niște scrisori de pe acolo, deși copiii, respectiv copiilor, ea era verișoară cu bunicul meu. Copiii se născuseră în România, dar pe vremea lui Stalin i-au pus în vedere spaniolului care construise, colaborase la construirea telefoanelor, clădirii telefonelor din centru. Da, așa s-au și cunoscut, practic. Da, dar practic acolo îi spuneau că sunt făcute de americani. Americanii șmecheri aduseseră spaniolii, care erau mai ieftini. Știi? Cum și fac spaniolul și ăsta, evident. Spaniolul ăsta s-a îndrăgostit de verișoara lui. În sfârșit și ea îi spunea mamei zâna azurie și întotdeauna mi s-a părut foarte frumos că azurie, că într-adevăr avea ochi albaștri și da. Așa că să sperăm că nu o să ajungă să cenzureze și filmele astea. Nu știu, știi că până într-o zi, că deja au încercat așa, sau măcar să ne pisicile aristocrate sau să vedem ce trebuie să înțelegem din ele, sau așa. Și tocmai că o ducem greu cu înțelesul, dacă stau să mă gândesc la recentul scandal cu Close, din care n-au înțeles absolut nimic. Doamne, Dumnezeule, da, deci am rămas șocată, efectiv, când am văzut ce scandal. În primul rând, Close ar trebui văzut de absolut toți părinții care au copii adolescenți, tocmai să vadă că la un moment dat bullying-ul ăsta poate să ducă la sinucidere și să fie atenți, foarte atenți. Și nici de cum să creadă că e o îndoctrinare. Nu este deloc o îndoctrinare, un film superb. Confuziile sunt totale și mă unecă toată în plus că venim noi cu inteligența artificială, deocamdată nu mai avem nici pasta naturală până la aia artificială, că tot... Uite, mai urăsc ceva, florile de plastic. Și eu. Da, așa. Și de obicei tot ce este de plastic. Tot ce e de plastic, da, mă rog. Sau poate să mai fie de orice altceva artificial. Da, dacă tot suntem la Director's Cut, acum aș vrea să încercăm să facem niște exerciții, încheiem și facem niște exerciții așa de imaginație. Iarăși revenim. Dacă viața ta ar fi un film, ce scenă ai pune pe repeat? Când am aflat că am intrat la facultate. Da, aș pune pe repeat. Pentru că stătusem toată ziua la cinema studio cu mama, văzusem non-stop
Pinocchio, care nu se știe de ce 76 rula pe marile ecrane, așa. Ajunsesem acasă, m-a sunat profesor Bolnitineanu, fostul ei coleg de facultate, și mi-a zis, dă-mi-o pe Irinel la telefon că să-și vândă coșul, că eu am zis că mă fac florăreasă dacă nu intru, așa că nu mai e nevoie. Și la televizor Nadia lua Celebru 10, bunica mea se uita, să cânta imnul național și bunica mea a zis să cântă imnul național pentru tine. Evident că nu se cânta pentru mine, dar era frumos, așa ca idee. Ce scenă ai șterge? Aia cu divorțul a șterge, da, aia a fost urâtă, da. Divorțul care a venit destul de repede. A venit foarte repede, da, dar a fost unul complicat. A durat mai mult decât E adevărat că am avut un sunt. avocat, unul dintre cei mai buni, care s-a înțeles cu socrii mei, deci, da. O poveste, pe cine vă luați. Da, o poveste a fost un act de încăpățânare, din ce am înțeles din carte. Da, sigur. Nu, a fost un act de... Am vrut să mă mărit ca să fiu mireasă. E foarte simplu, cine vede atâtea filme, normal. Și de întotdeauna mi-am dorit să fiu mireasă și mama, de când era copil, am poze cu ea de pe la 3 ani, când i-au cumpărat o rochie de mireasă. Deci nu, da. Pentru că inima ta a bătut... mi s-a părut foarte frumos. Uite, iarăși, un subiect care ar putea fi la un moment dat ecranizat, că ai avut o poveste de-asta de dragoste care, cumva, din ce am înțeles din carte, o porți și acum, absolut, în sigur. Inimă. Da. Și cumva el a înțeles și această nebunie cu absolut. Păi căsătoria. Atunci când iubești foarte mult pe cineva, categoric înțelegi, da. A și sponsorizat o parție. Și căsătoria și divorțul. Da. Ce interesant. Deci citiți cartea dacă vreți mai multe detalii, că nu stăm să povestim acum. Și nu scapi acum pe final, că asta fac cu toată lumea care vine aici. Există un joc foarte drăguț pe care îl fac cu actorii înainte să filmăm, chiar și cu copiii ăștia din Hai Hui și de obicei în proiecte în care mai sunt implicați. Sunt și eu vreo 2 filme, așa că am niște sigur cameo pe acolo. Sigur Că de-aia zic, îmi place mie să zic că sunt interpret și nu traducător și nu așa interpret. Că și interpretez și mai joc. Și asta cu criticul care sună foarte abrupt, așa, da, critic. Filmele sunt frumoase, de ce să le criticăm? Da, putem comenta, corect, dar nu să le criticăm. Ce-ar fi dacă ar fi? Ce-ar fi Irina Margareta Nistor dacă ar fi o culoare? Violet, închis, da. Cum e și pe copertă. Da, exact. Ce-ar fi dacă ar fi un anotimp? Primăvara, că m-am născut primăvara, da. Dacă ar fi o culoare, am zis, sau o floare? Nu spune Margareta. Nu, m-am gândit să spun Margareta, dar m-am oprit la timp. Nu, cred că aș vrea să fiu crinul de zi, care era una din florile preferate ale reginei Maria, pentru că nu miroase, era portocaliu pe care întotdeauna îl punea pe mormântul generalului, pe mormântul colonelului Boyle, l-am avansat pe Boyle. Marea iubire, da. Ce ar fi dacă ar fi un animal? Pisică. O carte? O carte la Medeleni. Este una din cărțile mele preferate. Un fel de mâncare? Înghețată, mai întrebi. Și... Casată, așa. Și un oraș? Un oraș. Aici e greu. Un oraș. Cred că Auckland. Acolo aș fi emigrat. Auckland? Da. Ce interesant. Da. E pentru că e o Anglia secolului XIX, pe care n-am cum să o prind altfel. Da. Ok. Îmi faci semn, gata? Da, ți-a făcut semn. Mi-a făcut semn că trebuie să ne apropiem de... Așa, gata, trebuie să ne apropiem de încheiere. Cred că te-aș fi ținut aici captiv o săptămână să discutăm, absolut, dar pentru că nu-mi permit acest lux, nu pot decât să zic că îmi doresc să mai vii când vei putea aici, să mai discutăm despre filmele tale, de exemplu, da. Și despre filmele mele. Și după ce citești și asta, nu? Da, după ce citești cartea tatălui meu pe care ți-am dorit-o din toată inima. Da, o carte care s-a luptat cu cenzura. Îți dai seama, da. Destul de mult. Da, așa e, da. Dar mulțumesc. Până atunci îți mulțumesc că ai venit. Și mulțumesc că te-a făcut. Da, mulțumesc. Și nu pot decât să vă invit să vedeți filme bune,
să urmăriți ce ne recomandă Irina să vedem, pentru că... Asterix și Obelisc. Da. Alibi.com, apropo de ce nu are așa cum deocamdată. Hai, rapid, Franțuzesc. așa, așa de weekend, acum nu vă dau de-astea ca să vă cadă greu. Și evident, Spiritele din Șerin, care i-a Foarte spus frumos. genial. CTP-ul, într-adevăr, sunt elele, dar cine a tradus filmul ăla nu cred că știe de jocul elelor, așa că e inutil discuția. Dar știm noi și vă recomandăm e să-l suficient. vedeți. Și eu l-am văzut, este absolut, e o poezie. Nu poți să-l numești film, este o poezie. It's a wrap. Vă mulțumesc și trebuie să zic treaba asta, că mereu mi se atrage atenția. Trebuie să dați un like, un share și un subscribe la acest canal, unde încerc să aduc oameni interesanți care au această pasiune pentru film. Mulțumesc! Asta a fost. Hai.